Tânără și foarte atrăgătoare, fata Svelana se pregătea cu entuziasm pentru nunta ei, care urma să aibă loc peste o săptămână. Ea inspecta sala restaurantului și, ca viitor designer de profesie, dorea foarte mult să decoreze totul singură. Iată, își spunea ea, va fi prima mea practică în domeniu. O ocazie excelentă să văd cum vor aprecia invitații abilitățile și imaginația mea. Cu siguranță, îi va fi de folos în viitor, deoarece este o diferență mare între teorie și practică. Svelana a fost întotdeauna interesată de inovațiile în decorarea spațiilor încă din școală. De asemenea, știa să deseneze bine și înțelegea perspectiva în reprezentarea obiectelor. Mama, observând această pasiune a fiicei sale, deși câștigurile erau mici, reușea să strângă bani pentru a-și vopsele, precum și pentru plastilină. Astfel, după terminarea școlii, Svelana a reușit din prima să treacă examenul de admitere la universitate. Deși, trebuie spus, concurența pentru specialitatea ei era destul de mare. Designerii au devenit foarte căutați în ultima vreme. Fata își imagina deja cum va aranja mobila și nu putea să creadă că în curând ea și Alexandru vor deveni soț și soție. Câte planuri avea în mintea ei frumoasă despre viitor. Totuși, în fundalul acestor gânduri plăcute, uneori apărea o norișoară întunecată legată de relațiile ei nu tocmai bune cu viitoarea soacră. Și iată că aceasta era deja pe aproape. Tatiana Valerievna s-a mirat foarte mult când a văzut-o pe mireasa fiului ei. Și cu iritare a întrebat: "Bună, Svelana, ce faci aici? Parcă aveai cursuri." Fata a răspuns cu bucurie: "Ne-am consultat eu și Alexandru. În general, pot să decorez eu sala? Am făcut deja schițe. Uitați, vom aranja mesele așa, vom alege o paletă de culori delicată." Viitoarea soacră a întrerupt-o fără milă și a răspuns brusc: "Așteaptă. Ce înseamnă că ați decis? De fapt, eu plătesc pentru banchet și nu am nevoie de serviciile tale. Îmi pare rău, dar nu ai nici experiență, nici profesie deocamdată. La sărbătoare vor fi oameni respectabili. Nu am nevoie să mă fac de râs. Mai bine du-te acasă, Svelana, și nu mai da dureri de cap. Am destule de făcut." Fata s-a supărat foarte tare și, cu vocea tremurândă, a încercat să riposteze. "Dar de ce? Este nunta noastră, sărbătoarea noastră, iar tu mă alungi. Acum o să-l sun pe Alexandru. El mi-a promis." Tatiana Valerievna a șoptit: "Nu te certa cu mine, nu-ți recomand. Alexandru este fiul meu și mă va asculta. Vei vedea. Du-te și ocupă-te de invitații, dacă te plictisești atât de tare." Grădiniță. Un sentiment neplăcut a rămas în sufletul Svelanei. Mirele ei a încercat să o consoleze, apoi alte griji au început să-i distragă atenția și iată că a venit ziua cea mare. Nunta prindea avânt. Deja nu odată, sub strigătele exigente ale invitaților, tinerii s-au sărutat cu amărăciune. Oaspeții au schimbat deja farfuriile de pe mese. La semnalul prezentatorului, au început să le ofere tinerilor cadouri. Se auzea muzică veselă. Mama Svelanei, Larisa Petrovna, se simțea, să spunem, foarte inconfortabil. Întrucât, în comparație cu sumele mari pe care invitații bogați le puneau în plicuri pe mesele tinerilor, plicul ei subțire ar fi părut extrem de jalnic. Dar eu ce vină am că, în toată viața mea cinstită, nu am reușit să acumulez bogăție? Toți mă privesc ciudat. Ce neplăcut! Deodată, a intervenit o pauză, iar prezentatorul a anunțat solemn: "Acum vom afla ce surpriză ne-a pregătit un oarecare necunoscut, trimis de care urcă pe scenă." Și, într-adevăr, un bărbat îmbrăcat decent a urcat pe trepte, simțindu-se vizibil stânjenit sub privirile curioase ale zecilor de invitați, și a așezat în fața microfonului o cutie frumos decorată, legată cu o fundă mare. Nimeni dintre invitați, absorbiți de această scenă, nu a observat zâmbetul răutăcios al Tatianei Valerievna. Ea știa foarte bine ce se află în cutia adusă la cererea ei de vagabondul Mihail. Nimic. Între timp, prezentatorul, pe ritmul muzicii care însoțește tradițional fiecare moment al oferirii cadourilor, a desfăcut lent fundița, a deschis cutia, a căutat cu o expresie confuză în interiorul ei, iar apoi, scoțând de pe fund un mic bilețel, a citit cu voce tare câteva cuvinte: "Aceasta este o glumă. Aici este gol." Săteanca, smulgând microfonul din mâinile prezentatorului, a adăugat cu răutate: "Da, la fel de gol ca în portofelul soacrei mele. Iată o farsă. Iar noi credeam că este o moștenire." Larisa Petrovna, din cauza umilinței, nu știa unde să se ascundă. Pentru a evita rușinea, a decis să facă un pas disperat și, urcând pe scenă, s-a adresat tinerilor: "Dragi Svelana și Alexandru, vă felicit din toată inima cu ocazia căsătoriei voastre.
Din toată inima vă dăruiesc casa mea din sat. Trăiți fericiți în ea. Iar eu, medicul nostru șef, mi-a dat o casă de la Consiliul Local, caldă și bine construită. Eu aproape că m-am mutat deja. Iată cheile. Luați-le. Soacra nu se aștepta la nimic de acest fel și, realizând că toate planurile ei de a-i certa pe tineri și de a le strica nunta se duc pe apa sâmbetei, s-a orientat rapid și a făcut un contraatac, declarând cu voce tare: o farsă mai bună decât alta. Amuzant! Sper că și aceasta este o glumă nereușită? Sau credeți cu adevărat că fiul meu va merge să trăiască la țară? Ia-ți înapoi cheile, draga mea. Mai bine nu-mi dăruiai nimic decât să te faci de râs. Ce să mai spunem, nunta s-a dovedit a fi iremediabil stricat. Svelana, simțindu-se ca și cum ar fi fost scuipată, și-a închis ochii cu mâinile și a ieșit din restaurant, așezându-se pe o bancă, plângând cu amărăciune. Mihail, care a auzit totul după ce a livrat cutia, se simțea și el în largul său. Iată, a realizat ce sarcină neplăcută a îndeplinit. Și, deși înțelegea că el era vinovatul neplăcerilor, a decis totuși să se scuze în fața miresei, care plângea atât de amar. S-a apropiat și a spus cu regret: te rog să mă ierți, eu nu am avut nicio vină. Nu știam ce era în cutie. Am crezut că este un cadou. Svelana, inițial supărată de aceste evenimente, nu a înțeles cine era în fața ei și ce spunea, dar când a realizat că bărbatul era livratorul acestei umilințe, a strigat disperată: du-te toți de aici! Văd doar minciuni și o conspirație împotriva mea și mamei, nu sinceritate și dragoste. Lăsați-mă în pace! Iar în restaurant, unde invitații au început să plece după acest scandal zgomotos, între soacre a izbucnit o ceartă. De ce te-ai năpustit asupra mea, Tatiana Valerievna? Ce ți-am făcut? Cum îți permiți să mă umilești în public? A reproșat mama lui Alexandru, Larisa Petrovna, cu indignare și lacrimi în ochi. Iar Tatiana Valerievna, cu brațele încrucișate și cu ochii strălucind de furie, a răspuns, ridicând tonul: credeai că poți să-ți măriti fiica săracă fără zestre? Nici vorbă! Ce ai crezut? Să le dăruiești tinerilor rămășițele tale? Cine are nevoie de ele, chiar și gratis? Spune-i mulțumesc că te primesc în familia mea. Du-te înapoi la satul tău. Dumnezeu ți-a dat rude. Fiul, profund șocat de această întorsătură a evenimentelor și de vicleșugul propriei sale mame, care a orchestrat totul în această zi atât de solemnă, s-a apropiat și a încercat să o convingă: mama, oprește-te. Destul! M-ai făcut de râs cât ai putut. Altfel, voi pleca de acasă cu Svelana. Asta vrei? O iubesc și vom trăi împreună. Dar mama nu avea de gând să renunțe la acest spectacol. Inima ei vicleană triumfa. Scopul a fost atins. Acum Alexandru trebuia să înțeleagă cu cine a încercat să-și lege soarta. De aceea, s-a enervat și mai mult când fiul a încercat să o facă să se simtă rușinată. Înțelegând că nu poate să o calmeze pe mama furioasă, Alexandru a renunțat și a ieșit din restaurant. Aici a văzut că necunoscutul care adusese cutia încerca să-i explice ceva Svelanei. Fără să se mai stăpânească, s-a apropiat, l-a prins pe Mihail de manșetă și a strigat, stropindu-le cu salivă: ce cauți lângă soția mea? Nu era de ajuns că ai stricat totul. Acum te și justifici? Du-te de aici, altfel te fac praf. Mihail, realizând că situația devine din ce în ce mai proastă, a decis să plece. Și se certa tot mai mult pentru că a acceptat să îndeplinească această sarcină. Câte neplăcere a adus acestor oameni buni! Așa s-a încheiat această zi, care ar fi trebuit să rămână în amintirea tinerilor soți ca un eveniment strălucitor și plăcut. Dar totul a fost exact invers. Scandal, lacrimi, isterie, acuzații. Larisa Petrovna a plecat acasă în acea seară, iar Svelana s-a închis în camera de hotel și a plâns amar. Alexandru stătea sub ușă și o consola, deși înțelegea că comportamentul mamei sale era dincolo de limite. Și cum vor merge mai departe, nu era clar. În acel moment, fata dorea să renunțe la tot și să se întoarcă acasă, în sat, să se cuibărească în genunchii mamei și să uite acest coșmar. Svelana se consola cu amintirile copilăriei. Svelana a crescut în sat cu mama ei, tatăl ei lucra ca pădurar. Și într-o zi, în timpul tăierii pădurii, o pină a căzut peste el, iar rănile s-au dovedit a fi incompatibile cu viața. Nu a putut fi salvat. Tata a murit. Svelana era încă mică, dar își amintește acest eveniment tragic, fața mamei și a bunicii umflate de plâns, imaginea tatălui a rămas în memoria ei. Era un om vesel și bun, o iubea pe fiica lui, îi cumpăra bomboane și cadouri. Amintirile Svelanei despre copilărie sunt cele mai luminoase. Apropo,
Datorită tatălui ei are acest nume. S-a născut cu părul blond și ochi albaștri. Așa că tata a propus mamei să o numească Svelana. Casa lor se afla la marginea pădurii, pe o poiană mare, departe de sat. Acesta era colțul ei preferat. Pe poiană, iarba verde, deasupra cerul albastru și soarele bâlând. Se întindea pe spate în iarbă și privea norii care treceau pe cer. Și erau atât de interesanți, parcă vii, pluteau încet undeva în depărtare invizibilă. Și dacă se uita atent la nori, putea vedea flori fantastice sau fețe umane. Unele dintre ele păreau ca niște cai sărind, iar altele semănau cu vată sau cu săpun. Svelana se gândea adesea ce sunt aceste nori și începea să-și imagineze, să viseze. Și când se sătura să observe norii, fugea în pădure, unde era atât de mult misterios și neexplorat. Acolo, printre arbuști, se ascundeau poteci de pădure care duceau în adâncul unei lumii misterioase, pline de sunete și culori. Le puteai vedea și auzi doar acolo. În fiecare dimineață, Svelana asculta o simfonie întreagă de voci de păsări. Iată, un arici foșnește ușor cu țepii săi, iar undeva sus, pe un copac, cucul numără câți ani îi sunt predestinați Svelanei. Soarele se ridică mai sus și iarba parfumată se încălzește. Și deodată, o crenguță se rupe undeva, iar Svelana are impresia că acum va ieși un monstru. Atunci fata, cu toată puterea, fuge pe poteca din pădure spre curtea ei, inalând o aromă extraordinar de plăcută. Așa a crescut ea în mijlocul naturii, iar natura a fost cel mai bun educator al ei. Cunoașterea naturii a însemnat cunoașterea lumii. Și a crescut fără indiferență față de durerea altora, bună și sensibilă, empatică, întotdeauna căutând frumosul. Își iubea foarte mult mama, deoarece aceasta trăia pentru fiica ei. Își investea toate forțele pentru a o crește sănătoasă, pentru ca ea să fie o fetiță inteligentă și educată. Se refuza la multe, doar ca totul să fie bine pentru fiica ei. Mama visa ca Svelana să se așeze bine în viață, să se căsătorească fericit, ca soțul ei să o iubească. Și iată că Svelana a întâlnit, așa cum i se părea, un băiat bun, de încredere, iubitor și harnic, responsabil, cu un loc de muncă bun. Larisa Petrovna spera că, poate, fiica ei va avea o viață mai fericită decât a ei. Deși știa că Svelana nu era genul care să stea pe umerii soțului. Viitoarea ei specialitate îi va aduce un venit bun. Din adâncul amintirilor, vocea lui Alexandru a răsunat din nou. Svelana, soarele meu, deschide. Te rog, hai să vorbim. Dar eu ce vină am că mama a făcut așa? Spune-mi, de ce mă pedepsești pe mine? Și-ți amintești cum ne-am cunoscut? Eu am reușit să te apăr. Și acum voi reuși. Fata și-a șters lacrimile și l-a lăsat pe soț în cameră. S-au îmbrățișat, s-au împăcat, își aminteau de acea zi. Cunoașterea lor a avut loc, într-adevăr, aproape conform scenariului vechilor romane cavaleresti scrise de Walter Scott despre o doamnă frumoasă și un cavaler nobil. Svelana era la universitate la o petrecere cu ocazia Zilei Internaționale a Femeii. În sală domnea o atmosferă de veselie, fumul, figurativ vorbind, stătea ca un arc. DJ-ul energiza mulțimea, muzica ritmică, amintind de zgomotul unei cascade, îi îndemna pe toți să danseze pe ringul de dans. Pe lângă studenți, la astfel de evenimente vin întotdeauna și străini. Unde altundeva să se cunoască tinerii, dacă nu aici. Și aici, așa cum se spune, acestea sunt tradițiile. Fie ele bune sau rele, printre tineri, dar și printre fete, se găsesc deja destul de multe care sunt bine îmbăiate în alcool. Și acolo unde vinul le întunecă mințile, se poate întâmpla orice. Și tocmai acest orice s-a întâmplat, din păcate, cu Svelana. Ea stătea împreună cu colegele ei, vorbind vesel și discutând despre ceva al lor. Când, deodată, s-a apropiat de ele un blond înalt, vizibil beat, cu hainele desfăcute. Ce faceți? Nu dansați? S-a adresat el fetelor cu o limbă ușor împiedicată. Nu aveți cavaleri? Iată-mă eu! Și, apucând-o ferm de mână pe Svelana, a vrut să meargă cu ea la dans. Lasă-mă! Du-te unde ai venit! S-a îndepărtat fata. Dar el, suflând alcool în fața ei, a încercat din nou să o îmbrățișeze. De ce te împotrivești? Ce dacă nu te ating? A spus el nemulțumit. Hai, am spus, altfel te voi duce cu forța. Svelana s-a uitat disperată în jur, căutând ajutor. Dar prietenele ei s-au speriat de atâta îndrăzneală, iar colegii de clasă, ca prin minune, parcă s-au evaporat. Și atunci, cineva l-a apucat ferm de manșetă și l-a tras într-o parte. Acesta s-a întors nemulțumit,
dar s-a făcut mic și a pierdut tot curajul. În fața lui stătea un tânăr robust, care nu se temea să se uite la huligan. Lasă fata în pace! Du-te unde ai venit! I-a spus el cu calm neobrăzdatului. Și ce se va întâmpla? A încercat să se opună blondul. Dar, simțind că mâna este strânsă ca într-o clește, a decis să nu agraveze situația și, mormăind o înjurătură, s-a retras. Iar salvatorul Svelanei i-a propus: poate că ieșim să respirăm aer curat? Văd că ți-a stricat deja dispoziția. Svelana a acceptat această propunere cu ușurare. Se temea că huliganul supărat s-ar putea întoarce. Și cu prietenii lui. Atunci nu ar fi fost departe de o bătaie. Și cu ei trebuie așa ceva? Poate că vor chema și poliția. Așa ceva s-a mai întâmplat. O prietenă a avut probleme, a fost pe punctul de a fi exmatriculată. Și nu era vinovată de nimic. Asta e ceea ce doare. Îmbrăcându-se, a ieșit împreună cu băiatul afară. Hai să ne cunoaștem, a propus acesta. Mă cheamă Alexandru. S-a prezentat și Svelana. Nu avea niciun chef să se întoarcă la petrecere, iar Alexandru, parcă simțind asta, a propus: dacă nu te deranjează, hai să ne plimbăm. Vremea este frumoasă, ca pentru martie. Nu este deloc frig. Așa ceva se întâmplă doar în aprilie. Această propunere i-a plăcut. De ce să nu se plimbe prin orașul nocturn, dacă are alături un însoțitor căruia îi datorează salvarea? Au mers încet. Cumva, fără să-și dea seama, Svelana l-a apucat pe Alexandru de braț. Era plăcut să simtă un bărbat puternic aproape, care a dovedit că poate să o apere pe fata slabă. Au vorbit despre diverse lucruri, admirând stelele care clipeau misterios printre crengile goale ale copacilor. Așa au ajuns la căminul Svelanei. Au stat, despărțirea nu le plăcea. Dar Svelana a spus cu regret: din păcate, trebuie să plec, altfel de dacă nu mă va lăsa să intru, este foarte strictă. În pat, Svelana a continuat să reflecteze la evenimentele întâlnirii neașteptate. Inima ei bătea repede și a realizat că s-a îndrăgostit. Și cum să nu te îndrăgostești? Un bărbat puternic și curajos a intervenit pentru onoarea ei. Se întâlneau tot mai des, iar Alexandru a reușit deja să o prezinte mamei sale. Totuși, acest lucru nu i-a adus o bucurie deosebită. După ce a întrebat-o pe fată cine este, de unde vine, ce face, mama a încercat mai târziu să-l convingă pe fiul ei că nu ar trebui să se implice în relații serioase cu o fată atât de simplă. Dar, din păcate, Alexandru nu voia să audă de așa ceva. A oprit cu hotărâre astfel de încercării, declarând direct: mama, sunt deja suficient de mare pentru a decide singur cu cine să mă împrietenesc și cu cine nu. Nu ar trebui să te intereseze. Eu nu-ți dau sfaturi despre ce să faci în afacerea ta. Așa că nici tu nu te amesteca. Iată că acum Alexandru o convingea cu pasiune pe soția sa. Draga mea, totul se va rezolva, vei vedea. I-am spus mamei tot ce am avut de spus. Mi-a sunat de 100 de ori și îmi trimite mesaje cu scuze. Ne roagă să ne întoarcem acasă. Dar nu știu ce s-a întâmplat cu ea. Poate că este geloasă. Ce motiv avem acum să plecăm? Trebuie să terminăm studiile, eu trebuie să-mi găsesc un loc de muncă, iar apoi, dacă este cazul, vom închiria un apartament. Hai, soarele meu! Să uităm tot ce a fost rău. În brațele iubitului, Svelana se simțea atât de confortabil, atât de bine. Cuvintele îl leagănau, iar toate supărările păreau că se risipesc. Și ea l-a iertat pe soț, răspunzând la sărutul său pasional și bâlând. Și să aștepte întreaga lume. Tinerii, consolându-se reciproc, au decis că trebuie să-și construiască propria familie, indiferent de dificultăți și neplăceri. Mama lui Alexandru, cu inima strânsă, desigur, nu a putut să refuze sângele pentru tinerii căsătoriți. Făcându-se că se căiește, i-a invitat să locuiască în casa ei spațioasă. Se părea că totul s-a mai așezat, dar așa părea doar. De fapt, tânăra familie nu avea liniște din cauza Tatianei Valerievna. De dimineață, toți plecau la treburile lor. Svelana la studii, mama și fiul la afacerea lor. Alexandru lucra deja de mai bine de un an ca manager de vânzări la o fabrică de mobilă. Această funcție îi plăcea. Contacte constante cu oameni noi, bucuria de a încheia un contract profitabil, o cunoaștere mai profundă a producției. Era un băiat inteligent și, în general, mama ar trebui să se bucure că are un înlocuitor de încredere în afacerea de familie. Dar nu, Tatiana Valerievna, când a realizat că fiul ei înțelege mult mai bine munca și organizarea tuturor proceselor de producție, a început să fie gelos. Odată, l-a certat în public, pretinzând că a greșit. Apoi a început să se îndoiască dacă a încheiat corect o afacere.
Sună ea însă și clienții, punându-le pe fiu în situații jenante. Iar acasă, Tatiana Valerievna o învăța pe nuroră cum să trăiască. Odată, a spus că nu a purtat o rochie prea scurtă, dar este căsătorită, totuși. O altă dată, a spălat farfuriile după prânz, dar a uitat să le ștergă. Sau a preparat ceaiul greșit. Svelana a încercat să nu riposteze la toate aceste săgeți și ironii, dar în sufletul ei se întâmpla uneori ceva. Dorea pur și simplu să renunțe la tot și să părăsească această casă pentru totdeauna. Dar deocamdată s-a abținut, uneori liniștindu-le și pe Alexandru. Iar el se plângea și el de mama lui. Dar, deși finanțele familiei ar fi suportat cu ușurință cheltuielile pentru ca tinerii să închirieze un apartament, fiul nu putea să se decidă, știind caracterul certăreț al mamei. Apropo, el ar fi putut să se angajeze și la o altă firmă, existând garanția că l-ar fi angajat pe o funcție decentă. Din păcate, nu a făcut niciun fel de încercări. Svelana era atât de sătulă de aceste critici constante ale soacrei, încât dorința de a învăța a început să dispară. Pe de altă parte, gândul de a sta acasă toată ziua sub ochii neobosiți ai Tatianei Valerievna era insuportabil. Cu mama ei, fata vorbea la telefon aproape în fiecare zi, nu voia să o supere, îi spunea că totul este bine între ea și Alexandru. Se bucura pentru mama ei că acum are o nouă casă, pe care a primit-o pentru munca sa cinstită de la Consiliul Local. Mama i-a repetat de mai multe ori: "Acum, Svelana, dacă se întâmplă ceva, ai un loc al tău", i-a spus fiicei. "Poate că veți folosi casa noastră ca o cabană de vară." Între timp, Tatiana Valerievna a început să înțeleagă că, cu mici critici, nu va reuși să o îndepărteze pe Svelana de Alexandru. Și, foarte convenabil, și-a amintit că la firma lor tocmai se dăduse demisia unei secretare. Ce-ar fi dacă ar căuta o fată care să accepte să-l seducă pe fiul ei? Iar ea se va asigura că această trădare va fi prezentată nurorii în mod corespunzător. Așa că s-a spus și s-a făcut. La o săptămână după, soacra a cerut unei cunoscute de la agenția de modele să găsească o fată drăguță cu obiceiuri libere, a discutat cu ea, iar la ședința de lucru a prezentat-o echipei ca nouă angajată. Alexandru, care inițial a iubit-o sincer pe Svelana și nu se gândea la nicio aventură, în timp a început să se îndoiască dacă a făcut alegerea corectă căsătorindu-se cu Svelana. Totul părea să meargă prost, scandalurile și lacrimile i-au epuizat pe toți. Și atunci, deodată, la birou, în recepție, unde ieșeau ușile biroului său, a apărut o fată simpatică, prietenoasă, sociabilă. Odată îi oferea cafea seniorului manager, iar când îi întindea ceașca, îi arăta deschis sânii voluptoși. Apoi căuta ceva pe rafturile superioare ale dulapului, ridicându-se pe vârfuri pentru a-și arăta mai bine picioarele lungi. A fost odată, întârziind din cauza unei afaceri în birou, când toți deja se risipiseră, Alexandru, ca și cum din întâmplare, a îmbrățișat-o pe Eva, așa o chema pe noua secretară, iar ea imediat s-a topit. Toate acestea Eva a raportat imediat soacrei sale, sincer și fără ascunzișuri. "De ce să mă fac că nu știu? Dacă a primit bani pentru asta, trebuie să muncească pentru ei. Ce secrete sunt aici?" "Excelent!" a auzit cu satisfacție ceea ce dorea Tatiana Valerievna. "A început bine. Voi vedea dacă Nora va înțelege repede că fiul ei a început să o înșele." Tânăra soție a simțit cu adevărat că iubitul ei s-a răcit puțin față de ea. A dispărut sinceritatea, îmbrățișările emoționante și săruturile. A început să stea mai des la muncă, iar dacă îi telefonai, el nu răspundea mult timp. Nu voia, desigur, să se gândească la ce e mai rău, dar un vierme de îndoială îi roade sufletul încet. Tatiana Valerievna a observat toate acestea și, cum se spune, se freca de bucurie pe mâini. Dar procesul mergea prea încet. Cum să-l accelereze? De ce nu i-a venit în minte ideea să pună cămașa lui Alexandru la spălat, murdărind puțin gulerul cu ruj? Svelana de obicei își trimite singură lucrurile și pe cele ale lui Alexandru la spălat. Trebuie să încerc și să observ ce va ieși din asta. Dacă va ieși un scandal, atunci trebuie să-l amplificăm. A fost ușor să murdărească gulerul cămășii. Mama s-a străduit, a pus-o în coșul de rufe astfel încât Svelana să observe clar marca de pe guler. Totul a ieșit conform planului. Tatiana Valerievna a observat cu interes, prin ușa întredeschisă, cum, după lecții, Nora s-a pregătit să spele. Luând în mână cămașa lui Alexandru, a privit neîncrezătoare la pata roz. Neavând încredere în bănuielile ei, a adus cămașa mai aproape de lumină. Apoi, închizându-și ochii cu mâna, a început să plângă și a plecat în camera ei, fără să încarce mașina de spălat. Alexandru s-a întors acasă în acea zi la timp, vesel, a cumpărat chiar și un tort pentru ceai pe drum. La muncă,
Ziua lui a trecut mai mult decât bine, a semnat un contract profitabil pentru furnizarea de mobilă. Și astăzi s-au împlinit 3 luni de când era căsătorit. A decis să-și bucure soția, căci ea în ultima vreme părea că nu este în cea mai bună dispoziție. Totuși, Svelana l-a întâmpinat rece, ochii ei erau umpluți de lacrimi, iar de sărutul tradițional al soțului s-a ferit. Și cu un ton indignat a întrebat: "Spune-mi, dar nu minți, de ce ai ruși pe cămașă?" "Eu, între noi fie vorba, niciodată nu am folosit așa ceva." Alexandru s-a făcut brusc palid. Nu cumva Eva l-a murdărit din întâmplare? Dar el s-a verificat, nu era nimic. "Ce cămașă? Arată-mi," a cerut el. Svelana, indignată, i-a aruncat pe genunchi obiectul murdar de ruj. "Uite, privește și faci că nu știi nimic." "Așteaptă," a răspuns soțul, oftând ușurat. "Da, eu am uitat deja de această cămașă, când m-am îmbrăcat. Și cu atât mai mult, de ce să o pun la spălat, dacă nu o port?" Dar Svelana nu voia să asculte nimic. Atunci a intrat în scenă, cum se spune, și soacra. "Despre ce vă certați, tineri?" a întrebat ea, ca și cum nu știa nimic. "Iată," a răspuns indignată Tatiana Valerievna, "fiul tău a început să umble pe la altele, vezi, și dovenile sunt evidente. Și mai și minte, se răsucește." "Mama, eu nu am purtat cămașa asta de 100 de ani," s-a justificat Alexandru. "Ce își închipuie?" Așa, draga mea, ai decis să-l calomniezi pe fiul meu. Eu știam că nu va putea construi o familie cu tine. Și nu mă mir că fiul are pe cineva pe lângă. Ce soție ești tu? Tot plângi, te jelești, nu știi să faci nimic în casă. Știi ce? Ar fi mai bine pentru toți dacă ai pleca de la Alexandru și te-ai întoarce la mama ta în sat," a răspuns soacra. Svelana s-a sufocat de indignare. Cum o fac și vinovată? Iar acest soț, așa se numește, nici măcar un cuvânt în apărarea ei nu a spus, stă ca un vițel. Dacă așa puneți problema, iar tu, Alexandru, văd că nu te opui, atunci eu chiar vă voi lăsa. Așadar, Tatiana Valerievna, câte nervi mi-ai stricat din cauza pretențiilor tale? Cum a început totul să meargă prost de la nuntă, așa continuă spre nenorocire. La revedere! Și cu lacrimi, luând geanta, primul lucru care i-a ieșit în cale din lucruri, a ieșit din casă. Alexandru a vrut să alerge după Svelana și a privit neputincios la mama sa. "De unde a aflat?" "Noi am fost împreună cu Eva doar de câteva ori. Eu o iubesc pe Svelana." "Mama, de ce ai alungat-o?" "Eu sunt vinovat." Tatiana Valerievna l-a tras deoparte pe fiul ei. "Nu ești vinovat de nimic, fiule. Soțiile bune nu umblă. Și dacă ai fost atras de alta, înseamnă că între voi nu a fost dragoste deloc. Las-o, să se ducă acasă. Eu mă voi putea liniști. Și tu te vei liniști, te vei gândi la tot. Nu te grăbi." Unde să plece Svelana nu era o întrebare, doar la mama ei în sat, căci din căminul studențesc a fost de mult dat afară. Doar că a ratat deja un autobuz spre sat, iar următorul va trebui să-l aștepte aproape o oră, și și-a amintit asta deja la stația de autobuz. Fata mergea nervoasă de-a lungul stației și plângea cu hohote. I se părea extrem de nedrept că Alexandru a trădat-o, că familia lor s-a prăbușit, că ea este atât de nefericită. Mama lui Alexandru, Tatiana Valerievna, se considera o femeie foarte de succes. În tot. În viața de familie, în afaceri. În general, expert în toate. Deci, dacă i-am evaluat succesele fără părtinire, s-a căsătorit nu ca o fată, deja avea în brațe un băiețel de 6 ani. Alexandru, care s-a născut, se poate spune, dintr-o neatenție. Ei bine, așa se întâmplă uneori în tinerețe. Totuși, soțul nu s-a opus copilului, iar cei doi nu au avut copii împreună. Dar afacerea soțului s-a dezvoltat cu adevărat cu succes. În domeniul său, el era specialist. Și cu greu Tatiana Valerievna ar fi reușit, cum se spune, să preia conducerea unei întreprinderi specializate în fabricarea de mobile de elită, dacă nu ar fi fost accidentul nefericit cu soțul ei. Soțul iubea foarte mult pescuitul, mai ales iarna. Aștepta cu nerăbdare când râul se va îngheța și va putea, după ce va face o gaură în gheață, să aștepte cu plăcere peștii. Această pasiune l-a trădat. Soțul prefera să pescuiască în locuri pustii, pentru ca nimeni să nu-l deranjeze în cel mai important moment cu întrebarea prinde? Așa că s-a întâmplat că s-a dus mai departe, s-a așezat să prindă pește lângă mal, unde erau stufărișuri, iar gheața era încă slabă, s-a crăpat. Și s-a scufundat cu capul. În timp ce se zbătea în apa înghețată, striga să-l ajute,
s-a înghețat până la oase. În cele din urmă, a reușit să iasă, dar până a ajuns la mașină, dinții nu se mai întâlneau. În general, pneumonia cu complicații și decesul. Niciun ban, cei mai buni specialiști și cele mai noi medicamente nu au ajutat. Și iată rezultatul unei vieți de 45 de ani. Preluând conducerea producției în propriile mâini, Tatiana Valerievna a avut destulă minte să nu se bage adânc în procese în care nu înțelegea nimic. Directorul de producție era acolo la locul său, contabilitatea era de asemenea gestionată de oameni experimentați. În general, totul funcționa ca un ceas. De aceea, Tatiana Valerievna nu a ratat niciodată ocazia de a se lăuda cu cât de succes este ca femeie de afaceri. Ce să mai spunem despre opinia ei cu privire la noua cunoscută a fiului său? Când a aflat din ce familie provine, cum credea mama despre Nira, vânătoare de soți bogați, s-a făcut pur și simplu neliniștită. Cum așa? Fiica unei asistente medicale din sat și brusc logodnica lui Alexandru. Nu în viața asta. Trebuie să-i spună, el este încă neexperimentat. Totuși, nu a fost așa. Fiul, cum se spune, s-a îndrăgostit serios de luminița lui. Ce nefericire! A trebuit să se retragă. Nu voia să strice relațiile cu fiul ei. Totuși, caracterul răzbunător al Tatianei Valerievna nu-i permitea să renunțe la aceste încercări. Trebuie, a decis ea, să acționeze diferit, cum se spune, pe tăcute, căutând defect la fată și sugerându-le subtil lui Alexandru. Poate că această tactică va funcționa. Din păcate, nimic nu a avut efect asupra lui Alexandru, iar lucrurile se apropiau inevitabil de nuntă. Ce să facă și ce altceva să mai folosească? Tatiana Valerievna nu știa deja. Și atunci, dintr-o dată, a trebuit să meargă în vizită la un ocol silvic din suburbie, să negocieze achiziția de plăci de stejar pentru producția unei mari cantități de mobilă nouă. Ziua era de toamnă, gri. Ploaia picura și era destul de frig. Deodată, volanul a tras, mașina a fost dusă spre marginea drumului, abia a reușit să frâneze. Deși șoferul din ea era așa, totuși a reușit să învârte volanul. Cel mai probabil, roata era spartă. A ieșit, a privit, într-adevăr, roata din față dreaptă era strivită. Dar acum, când atelierele auto sunt pline, trebuie doar să suni și să plătești. Cât de repede vor veni și te vor ajuta, nu este o problemă. Numai că locul pe drum era unul fără semnal, nu conta ce număr formau. Chiar și pe un brad nu te poți urca, îți jur. Tatiana Valerievna a mers deja înainte și înapoi pe drum, sperând că va găsi un loc de unde semnalul va ajunge la turn. Dar nu a avut noroc, indiferent cât de mult s-ar fi străduit. S-a udat, s-a înghețat, furioasă ca 100 de diavoli, s-a așezat din nou la volan, a pornit încălzirea și a privit cu tristețe cerul gri. Ca și cum nu era nicio mașină pe drum. Deodată a văzut cum se îndreaptă spre ea un bărbat. A tras pe cap o glugă de la o jachetă veche și mergea undeva. Ascultă, deschizând fereastra, s-a adresat ea trecătorului. Nu-mi poți face o mică favoare? Din mașină nu-mi este frică să ies. Dumnezeu știe ce fel de tip e. Poate mă jefuiește sau inventează ceva mai rău. Ce ai nevoie? Cu ce să te ajut? A răspuns el. La prima vedere, era un bărbat tânăr. Se vedea imediat că nu era bine așezat în viață. Dar mi s-a spart roata. Trebuie să o schimb. Poți? Te voi plăti. Nu-ți face grici. Numai că nu voi ieși din mașină. Mi-e frig. Acum deschid portbagajul. Acolo este roata, cricul și cheia. Băiatul, aruncând o privire la șofer, a scos în tăcere roata, a ridicat mașina, a schimbat cu abilitate roata spartă cu cea de rezervă. Tatiana a înțeles imediat din aspectul salvatorului ei că era un simplu vagabond, așa că nu a vrut să se îndepărteze, i-a dat câteva bancnote și atât. Bărbatul a fost cu adevărat recunoscător chiar și pentru această recompensă mizerabilă. Așa s-a întâmplat în viața lui, că nu avea niciun ban în acel moment. Acum putea să-și cumpere măcar o pâine. De dragul precauției, Tatiana Valerievna a întrebat unde locuiește acest om. Îl chema Mihail. Poate că va fi util. Unde mai găsești un astfel de muncitor care nu se uită la preț? Și acum, când în mintea răzbunătoarei potențiale soacre a început să se coacă un plan, a decis să se oprească pe drum la Mihail. A inventat o farsă foarte crudă pentru Svelana și mama ei în timpul desfășurării nunții. Găsind casa lui Mihail, care locuia aproape de ocol, l-a chemat la mașină și i-a spus: "Ești o persoană responsabilă. M-am convins când m-ai ajutat pe drum cu roata. Vrei să mai faci o misiune, pentru care îți voi da imediat 1000 de ruble." Ceva prea generos, s-a îndoit el. Nu cumva mă rogi să omor pe cineva?
Nu mă ocup cu astfel de lucruri, așa că știi. Dar ce, Doamne ferește, de ce să omor? A răspuns ea, șocată de răspuns. Trebuie, de fapt, să fac o muncă măruntă. Nunta fiului meu se apropie. Așa că pentru a-i bucura pe oaspeți și a-i distra, trebuie să aduc o cutie pe scenă și să o pun. Și atât? A întrebat Mihail, neîncrezător. Dar nu va exploda apoi? Uf! Din nou cu ale tale. Tatiana Valerievna s-a enervat. Ce? La nunta fiului meu vreau să omor oameni. Ce spui? Gândește-te! Eu, privindu-le critic de sus până jos pe Mihail, am adăugat. Arăți, într-adevăr, destul de neprezentabil. Dar nu-i nimic, când aduc cutia, îți voi da și un costum bun cadou. Câteva cămăși, pantofi. De la soțul decedat. Oricum, le voi arunca. Dar tu, bărbierit și tuns din timp, bine? Ne-am înțeles. Mihail a primit chiar și un mic avans, ceea ce a fost foarte convenabil. Dar și această capcană la nuntă nu a funcționat. A trebuit ca Tatiana să recurgă la măsuri extreme. Și acum ea triumfa. Totul a decurs cât se poate de bine. În sfârșit, s-a debarasat de această Svelana și de sărăcia ei. Nu-i păsa de sentimentele și suferințele fiului ei. Credea că va plânge și se va liniști. Iar pentru ca acest proces să decurgă mai repede, plătea generos lui Eva, iar aceasta se străduia cât putea, încercând să-l mulțumească pe Alexandru. Desigur, Eva nu-i se potrivea deloc în rolul de noră. Tatiana deja își alesese candidatul potrivit, fiica partenerului ei, Nica, numai că Alexandru nu bănuia că a devenit o monedă de schimb în planul de afaceri pentru fuziunea companiilor mamei sale. Svelana, așteptând autobuzul, s-a hotărât să verifice dacă îi ajung banii pentru bilet. S-a dovedit că nu avea suficienți bani și nu îi ajungea pentru bilet. Ei bine, nimic, s-a gândit ea, am câteva mii pe card. Deci trebuie să verific, poate am cheltuit și am uitat. A deschis aplicația pe telefon și a rămas șocată. Cardul era blocat. Aceasta era lucrarea soacrei. Groaznic! De ce mă urăște atât de mult? Ce este gata să facă pentru a mă alunga? Trebuie să fie o cantitate imensă de venin în această femeie. Dacă aș fi știut, nu m-aș fi legat niciodată de această familie. Câtă suferință mi-a adus, câte lacrimi am vărsat din cauza ei. Svelana se simțea atât de rănită încât plângea. Era confuză și se uita în jur, gândindu-se ce să facă. Și atunci s-a apropiat de ea acel vagabond, Mihail, care a făcut-o de rușine la nuntă. El a întrebat timid. Scuză-mă, pot să te ajut cu ceva? Plângi, e noapte, ce s-a întâmplat? Svelana s-a întors. M-a ajutat deja odată, nu m-a salvat toată viața. Soțul m-a înșelat, soacra m-a alungat din casă și nu am bani pentru biletul de întoarcere. Cu ce să mă ajuți? Mihail, fără să stea pe gânduri, a căutat în buzunare și a reușit să strângă puțini bani, oferindu-i cu cuvintele. Nu e mult, desigur, dar cred că îți va ajunge pentru bilet. Ea și îmi pare rău din nou pentru tot. Acest gest al lui Mihail a atins atât de mult inima fetei, încât ea s-a emoționat și a încetat să se supere, mulțumindu-i. Svelana i-a spus că merge la mama ei în sat și l-a invitat să vină în vizită. I-a dat adresa. Vino, te vom întâmpina ca pe un oaspete dorit. Avem o natură foarte frumoasă. Nu vei regreta. Îți voi da, de altfel, și banii înapoi. Mihail s-a rușinat și a răspuns. Nu-ți face griji, Svelana, nu trebuie să-mi dai înapoi acești bani, îmi voi câștiga eu. Mă bucur că am putut să te ajut, îți jur. Am înțeles încă de la nuntă că nu-ți va fi bine în această familie, că soacra este o adevărată tirană, iar fiul ei un băiat sub papucul mamei, o cârpă. Îi place să se distreze, nu este un om de familie. Acolo mama conduce totul, iar lăcomia ei nu are limite. Mi-a dat și mie 3 bănuți pentru că i-am schimbat roata în mașină. Dar lasă-i. Ai făcut bine că ai plecat de la ei. Mihail a condus-o pe Svelana la autobuz și a ajutat-o să-și care geanta. Și s-a grăbit să-i povestească despre el. Era important pentru el ca fata să înțeleagă de ce trăiește așa. Svelana a aflat cu interes că Mihail a terminat un colegiu de medicină veterinară și a lucrat ca șef de fermă pentru un mare om de afaceri. Avea mașină de serviciu, salariu mare, locuință de serviciu. Dar așa s-a întâmplat că a fost pus într-o situație proastă. A semnat, fără să se documenteze, un act privind moartea mai multor viței. Iar oamenii isteți au vândut aci viței pe la spatele lui. Când s-a descoperit înșelătoria, omul de afaceri a pus toată vina pe Mihail.
L-a concediat cu rușine, lăsându-le fără apartament. Iar ultimele economii, cu care specialistul intenționa să-și cumpere o locuință, a trebuit să le folosească pentru a acoperi pierderile, pentru a nu se deschide un dosar penal. Așa se întâmplă în viață. Acum trebuia să supraviețuiască din lucrări ocazionale. Așa că a fost bucuros de propunerea Tatianei Valerievna. Acum ea nu se mai supăra pe Mihail, îl compătimea, s-au despărțit călduros, ca niște vechi prieteni. Când Svelana a ajuns în sat, mama a întâmpinat-o cu lacrimi de bucurie și îngrijorare în ochi, căci nu-și mai văzuse fiica de mult timp. Și iată întâlnirea mult așteptată. Fetița, iubita, ce bucurie! De ce ești singură, nu cu Alexandru? Și așa târziu. Ce s-a întâmplat? S-a alarmat mama. Svelana a început să plângă și a povestit totul mamei. Numai că acum mama a observat că fiica a slăbit. Sub ochii ei apăreau cercuri întunecate. Rujul din obraje dispăruse. Svelana a ascuns de mama ei, pe toată durata căsniciei, că nu se simțea confortabil în familia soacrei, că aceasta o certa și o jignia constant, nu-i dădea răgaz. Iar soțul s-a dovedit a fi o cârpă, un băiat al mamei, și nu numai că a umblat pe la altele. Mama s-a convins încă de la nuntă că Svelanei nu-i va fi ușor cu o soacră atât de aspră și obraznică. În subconștient, ea înțelegea că acest lucru ar putea avea un final nefericit pentru fiica ei, de aceea, cum Svelana a tăcut, a crezut că sunt doar temeri nefondate. Adunându-și forțele, Larisa Petrovna a început să-și consoleze fiica. Ei bine, nu te supăra, draga mea. Nu ești prima și nu vei fi ultima. Dacă s-a întâmplat așa, trebuie să treci peste. Totul trece, și asta va trece. Dumnezeu le va fi judecător. Să trăiască ca pisoii, tu îți vei găsi din nou fericirea. Ești tânără, frumoasă, deșteaptă. Lumea nu se termină pe el. Va mai fi o sărbătoare și pe strada noastră. Mama și fiica au desfăcut lucrurile, apoi au ieșit în curte. Mama i-a arătat Svelanei pisicuțele mici care stăteau în coș într-un mic adăpost. Erau 3. Abia începeau să-și deschidă ochii. Și erau atât de drăgălașe, pufoase, neajutorate, încât Svelana a simțit o strângere în piept. Iată că a venit și mama pisică să-și hrănească puii. Svelana i-a adus puțin lapte, l-a turnat într-un bol. Ea a băut puțin, iar apoi a sărit la puii ei, auzind că aceștia au început să piuie. Mama este cea mai grijulie și iubitoare, ca oamenii. Mama își dăruiește totul copilului. Mamele își protejează, îngrijesc copiii, au grijă de ei. Mama este un înger păzitor, mereu aproape, indiferent ce s-ar întâmpla. Cu bucuriile și necazurile, alergăm mereu la mama. Pentru mamă, copiii ei vor fi mereu mici, indiferent câți ani ar avea, 5 sau 50. Svelana, privind la mama ei, s-a emoționat. S-a apropiat de mama, a îmbrățișat-o, a sărutat-o și a șoptit încet. Mămico, cât de mult te iubesc, dragă! Ești pentru mine cea mai apropiată persoană. Îți mulțumesc că ești mereu aproape, că mă înțelegi ca nimeni altcineva. Svelana nu se simțea bine. Plângea, dormea, o durea stomacul, mai ales dimineața. Credea că totul este din cauza nervilor, dar mama ei a șocat-o. Fetița, nu te ascunde, spune adevărul. Eu am ghicit imediat că ești însărcinată. Dar nu te mai răni. Vom crește copilul. Ajunge cu plânsul. Uită de soțul tău nenorocit. Gândește-te la bebeluș. Svelana murmura șocată. Nu se poate. Mama, ce se va întâmpla acum? Vecinii vor râde, fără soț și cu burtă. Cine mă va mai vrea? Larisa îmbrățișa fiica. O mângâia, ca în copilărie. Ești o fetiță proastă. Oamenii vor vorbi și vor uita. Cine te va mai vrea? Fiului tău sau fiicei tale cu siguranță le vei fi necesară. Dacă se va întâlni cineva care te va iubi sincer, crede-mă, copilul nu va fi o piedică pentru el. Acum du-te să te spei și să mănânci. Te rog. În ziua următoare, Svelana a făcut un test de sarcină și totul s-a clarificat. Era într-adevăr însărcinată. Se bucura, se îngrijora și, în același timp, simțea responsabilitatea pentru bebelușul care nu se născuse încă. Acum Svelana mergea mai des în aer liber, o ajuta pe mama să plivească grădinile. Stând pe o bancă lângă casă, asculta ciripitul greierilor și admira florile frumoase și colorate din grădina mamei. Și o liniște și o împăcare s-au așezat în sufletul ei, încât toate gândurile neplăcute care o chinuiau înainte s-au evaporat.
Se simțea ca și cum s-ar fi curățat de necurăție. Larisa Petrovna lucra ca asistentă medicală la punctul medical din satul ei. Iubea foarte mult această muncă și nu se putea imagina în altă profesie. Deși era un sat mic, veneau mulți oameni la consultație în fiecare zi. Sătenii veneau la Larisa Petrovna pentru sănătate, fiecare cu boala lui, și ea venea mereu în ajutor, niciodată nu refuza pe nimeni. Deseori mergea și ea la apeluri pe jos, cunoștea pe toată lumea din localitate, cine unde locuiește. Injecții, vaccinuri, chiar și nașteri totul știa să facă. Larisa Petrovna a fost profund impresionată de compasiunea față de oameni, deși ea însăși, spre sfârșitul zilei de lucru, simțea cum o durea spatele și îi oboseau picioarele. Se întâmpla să nu poată adormi mult timp, revizuind în minte evenimentele zilei, cazuri complicate, gândindu-se cum și cu ce ar putea ajuta pacienții, pentru ca bolnavii să se vindece mai repede. De obicei, lucrătorii medicali ezită să meargă în zonele periferice, iar dacă ajung acolo, nu rămân mult timp, căutându-și un loc de muncă mai aproape de oraș. Însă Larisei Petrovna îi plăcea stilul de viață rural, lent și liniștit. Și din nou, aerul proaspăt, natura frumoasă. Așa că lucra cu plăcere. Îi plăcea să fie un doctor bun, atât pentru copii, cât și pentru adulți. După muncă, după ce își termina treburile de acasă, se adâncea în gânduri despre soarta fiicei sale. Sufla greu, regretând-o pe Svelana. Nu aceasta era soarta pe care o dorea pentru ea. Dar ce mai putea face acum? Femeia înțelegea că nu avea voie să se lase copăleșită. Totul cădea din nou pe umerii ei. Trebuia să facă multe înainte de naștere, să convingă pentru diplomă, să-și aducă fiica acasă, să pregătească zestre pentru nepot și să o scoată pe Svelana din depresie. Nu era timp de lâncezeală. Nu era prima dată când se descurca, fiica cea mare era acasă. Se calma treptat, iar mai departe, se va vedea. Între timp, Mihail, după ce s-a tot zbătut cu lucrări ocazionale și a realizat că nu va rezista mult timp așa, a decis să profite de invitația Svelanei și să o viziteze. În sat, așa cum îi spusese atunci la gară o cunoștință, funcționa o fermă mare de creștere a animalelor. Dar eu sunt zootehnician, s-a gândit Mihail. De obicei, acum, la ferme, muncitorii sunt bineveniți. Poate că se va putea angaja. În sat, a găsit casa mamei Svelanei, unde locuia acum fata. Aceasta s-a bucurat de vizită, l-a servit cu ceai. Apoi au mers împreună la mama ei, iar de acolo, deja în 3, la complexul zootehnic, al cărui director mama îl cunoștea foarte bine. Și nu doar că îl cunoștea. Chiar recent, ea a ajutat-o foarte mult pe soția directorului, recunoscând la timp o boală periculoasă și îndrumând-o spre tratament în regiune. Aflând cine este Mihail, directorul l-a repartizat mai întâi la punctul de recepție a laptelui. Să vedem cum te descurci aici, cum vei ține contabilitatea. Trebuie să știi să lucrezi cu parametrii produselor, i-a spus el bărbatului, iar apoi se va vedea. Auzind că Mihail nu are locuință, i-a oferit temporar un loc într-un mic cămin de la fermă, unde vara primeau muncitori sezonieri. Deși Svelana l-a invitat la ea, el s-a rușinat, asigurând-o că va fi mai bine să vină des la ea după muncă și să o ajute cu treburile gospodărești. Fără o mână de bărbat, casa mamei sale avea nevoie de diverse reparații de mult timp. Tatiana Valerievna, odată cu plecarea nurorii în sat, îl împingea tot mai insistent pe fiul ei să divorțeze de Svelana. Practic, îl presase în această privință, când, dintr-o dată, a avut loc un scandal grandios în familia lor. După despărțirea de soție, lui Alexandru i s-a făcut repede dor de amanta sa, iar mama tot timpul îi spunea că a găsit o candidatură mai bună. Bărbatul a invitat-o pe Eva la o ultimă întâlnire și i-a spus: "Nu ne vom mai întâlni, îmi pare rău. Am crezut greșit că te iubesc." S-a dovedit că a fost doar o izbucnire de pasiune. Dar nu te supăra și nu păstra resentimente, ne-a fost bine împreună, nu-i așa? El s-a gândit că Eva se va supăra și va face o scenă. Dar a avut loc o întorsătură complet neașteptată. Fata râdea până la lacrimi și a spus: "Ei, în sfârșit, mă părăsești. M-ai săturat de-a dreptul. Și în pat nu e nimic. Dacă mama ta nu mi-ar fi plătit o sumă considerabilă pentru întâlnirile noastre, nu m-aș fi uitat niciodată în direcția ta. Așa că nu sunt resentimente. Sunt liberă." Alexandru s-a înfuriat de supărare. Nu credea și striga: "Minți! Mama nu ar fi putut să facă așa ceva. Tu m-ai sedus." Și așa, și pe dincolo. Eva a continuat: "Da, nu mă interesezi deloc. Eu nu sunt secretară. Sunt model. Pur și simplu am vrut să mă distrez și să câștig niște bani. Am avut dificultăți temporare. Nu crezi?"
Întreabă-ți mama. Ea m-a îndemnat să dorm cu tine. Un astfel de șoc, chiar și pentru supusul în toate Alexandru, a fost prea mult. Așa că, se pare că mama lui a făcut totul pentru a-l despărți de soție. Iar el, idiot, s-a îndrăgostit de această prostituată experimentată, gândindu-se că aici îl așteaptă o dragoste pasională reciprocă. Acasă, Alexandru a făcut o scenă oribilă mamei sale, cu țipete și acuzații sălbatice. Mama nu s-a lăsat mai prejos. Din păcate, totul s-a terminat trist. Dintr-o dată, Tatiana Valerievna a căzut pe podea. Alexandru, speriat, a chemat ambulanța, încercând să-i dea mamei apă. Doctorului i-au fost suficiente câteva minute după ce a măsurat tensiunea mamei pentru a determina: acesta este un atac hipertensiv, trebuie dus urgent la spital. De acolo, Alexandru a ieșit complet distrus. Medicii au spus că bolnavul are nevoie de tratament serios și nu se așteaptă la o îmbunătățire rapidă. Așa că, în conducere, Alexandru a rămas singur cu toate problemele. Practic, și-a pierdut soția, mama era într-o stare gravă la spital, iar firma acum era pe umerii lui. Și asta fără a lua în considerare micile detalii că toate treburile de acasă trebuia să le facă singur. Iar mama lui se ocupa de toate de mult timp. Nu știa nici măcar cum să prăjească un ou. Primul lucru pe care s-a gândit să-l facă Alexandru în această situație neplăcută din toate punctele de vedere a fost să meargă în sat la Svelana, să se căiască pentru păcatele sale și să ceară iertare. Căci, într-adevăr, nu își imagina cum va trăi acum complet singur, cum va rezolva toate problemele cotidiene, îngrijindu-se în același timp de mama sa în spital, pregătindu-i pachete și, de asemenea, trebuia să rezolve toate problemele la firmă. Dar vizita în sat nu a început bine. Cel puțin, pentru că l-a găsit pe Svelana acasă în compania acelui vagabond, care adusese la nunta acea nenorocită cutie goală. Amândoi discutau plăcut la ceai și nu erau deloc încântați de sosirea lui Alexandru. Aici, sentimentele de proprietate au izbucnit în el. Cum adică, un bărbat străin flirtează cu soția lui? Dar, din păcate, această ieșire a dus doar la și mai rău. Svelana a refuzat categoric să se întoarcă în oraș și a început să-l alunge pe Alexandru. Iar la replicile insistente și chiar amenințătoare ale lui Alexandru, Mihail i-a răspuns: vezi că Svelana nu vrea să se întoarcă și trebuie să înțelegi de ce este așa. Așa că, dă-te la o parte, nu o mai chinui. Dă-ți seama, acum aici nu te așteaptă nimic. Trebuia să ai grijă mai devreme pentru a întări familia, nu să te arunci cu capul înainte după prima fustă întâlnită. Svelana, în sufletul ei, era chiar bucuroasă că, în timpul sosirii lui Alexandru, Mihail era lângă ea. El a întărit-o și mai mult în decizia de a nu relua relația cu fostul. Căci ea se convinsese deja că el nu era deloc independent. Și cum ar putea ei să-și construiască familia, dacă totul se bazează pe sfaturile mamei? De asemenea, Svelana a decis să nu-i spună lui Alexandru despre viitorul copil. A doua zi, ea a mers în oraș și a depus o cerere de divorț. Nu avea nicio pretenție patrimonială și au fost despărțiți rapid. Relația cu Mihail s-a dezvoltat rapid. Bărbatul a venit odată în vizită la Svelana, dar în acea zi ea nu se simțea bine. Se răcise, avea dureri de cap și gât. Deoarece se temea de medicamente din cauza sarcinii, se descurca cu gargară și comprese reci pe frunte. Mihail a simțit compasiune pentru ea și i-a oferit ajutorul său. Iar Svelana avea mare nevoie de el, mai ales acum, în această stare interesantă. El a ajutat la gătit, a făcut curățenie în casă, a cumpărat medicamente din farmacie conform recomandării Larisei Petrovna, iar seara i-a propus Svelanei: poate că voi rămâne peste noapte? Dacă ți se va face mai rău, cine te va ajuta? Și Svelana a acceptat cu bucurie. Toată noaptea, Mihail a fost pe fază, nu s-a îndepărtat de Svelana. Iar, servind ceaiul, s-a așezat lângă ea, a luat-o de mână, s-a aplecat spre ea și i-a atins buzele, ca și cum ar verifica dacă are febră. Svelanei i-a plăcut enorm această atenție și delicatețe din partea lui Mihail. Svelana, nu-ți poți imagina cât de frumoasă ești, chiar și când ești bolnavă. Nu mă pot sătura de tine. Îmi placi foarte mult. Vreau să fiu cu tine tot timpul, în fiecare minut. Nu mă alunga, te rog. Numai datorită întâlnirii cu tine am început să mă simt din nou bine. Am început o viață nouă. Așa că hai să o trăim împreună, mână în mână, i-a mărturisit bărbatul. Totul din interior s-a luminat și a tremurat de la aceste mărturisiri sincere. Ea a răspuns: și eu m-am îndrăgostit de tine, Mihail. Dar dacă mi-ar fi spus cineva asta la nuntă, nu l-aș fi crezut. M-am supărat atât de mult pe tine, iar acum te iubesc.
pentru onestitatea și bunătatea ta, pentru grija ta, pentru că mă simt protejată alături de tine. Știu că vei fi un soț bun și credincios. Din acea zi, au început să trăiască împreună. Sentimentele lor erau reciproce. Dragostea s-a așezat ferm în casa lor. Cuplul s-a căsătorit la oficiul stării civile, sărbătorind acest eveniment în cercul familiei și prietenilor. Mihail părea că a crescut arid. Cu un entuziasm mare, s-a apucat de gospodărie, a reparat, a construit și a reparat. Iar pe Svelana o iubea mai mult decât viața. O numea dragostea mea, scumpa mea, prețioasa mea, o săruta și o îmbrățișa. Iar când a aflat că Svelana este însărcinată și așteaptă un băiețel, s-a bucurat ca un copil și a așteptat cu nerăbdare venirea lui. Acum nu-i mai permitea Svelanei să facă nimic greu în casă. Se străduia să facă totul singur, avea grijă de soție și o proteja. Svelana se mândrea cu soțul ei. Iată-le, fericirea mea, ceea ce am visat. În sfârșit, am găsit un protector de încredere, un bărbat iubitor și iubit, și sunt gata să merg după el în foc și apă. Într-o zi, Mihail s-a întors de la muncă cu un tort în mână. L-a pus pe masă și a anunțat solemn: poți să mă feliciti. Acum sunt principalul zootechnician la fermă. Sper să te faci mândră de mine. Este foarte important pentru mine. Svelana și Mihail se pregăteau pentru venirea copilului. Au cumpărat zestre, un cărucior albastru, primele jucării, toate accesoriile pentru baie și îmbrăcat. De altfel, Mihail a ales totul singur. O jucărie a făcut-o cu mâinile lui, o pasăre de lemn. A pictat-o frumos și a pus-o în dormitorul lor. Scumpa mea soție, aceasta este simbolul dragostei noastre. Să aducă această pasăre magică fericire în familia noastră. În curând, Svelana a născut un băiețel minunat. Este greu de descris toate sentimentele pe care le-a trăit, și bucuria, și fericirea, și emoția. Acesta a fost unul dintre cele mai fericite și memorabile momente din viața ei. Băiețelul meu! Speranța, mândria și sprijinul au jubilat tânăra mamă. Starea de spirit era veselă și solemnă. Svelana era mulțumită, fericită, plină de viață. Vroia să anunțe întreaga lume despre fericirea ei. Copilul se dezvolta bine, lua în greutate, îi bucura pe părinți și pe bunică. Svelana se bucura din plin de maternitate. Comoara în brațe, fericirea în ochi. Băiețelul zâmbește sau spune ceva în limba lui. Atât de drăguț, seamănă cu lumina. Și Svelana și-a numit fiul Mihail, în cinstea soțului ei. Mihail tată iubea foarte mult să se joace cu micuțul, să se plimbe, să ajute la baie și chiar să-l adoarmă. Se vedea că îi iubește foarte mult pe copii. Era un tată foarte bălând și atent, deși la început se temea puțin să-și ia fiul în brațe, dar apoi totul a mers ca pe roate. Mihail l-a înregistrat pe băiat pe numele său. Între timp, soacra, după criza hipertensivă, s-a deteriorat complet. Singură s-a adus în această stare. Au început problemele cu inima, iar pe acest fond s-au agravat bolile cronice vechi. Ea nu mai era nici măcar fericită că totul în familie s-a întors împotriva ei. A vrut să facă bine. Dar nu prin intrigi și vicleșuguri, ci prin sfaturi bune trebuia să ajute tinerii să-și construiască viața. Iar în cele din urmă, și-a distrus familia cu propriile mâini. Și-a distrus sănătatea, iar fiul a rămas singur la o masă ruptă. A început încet să se îmbete. Afacerea era în declin, nu mai era nimeni să o conducă. A înțeles, dar prea târziu, ce a făcut. Practic, a comis o crimă față de fiul și nora sa. A alungat-o din casă, fără motiv. A inventat acuzații efemere. Se căia în suflet. Dar nu mai era nimic de recuperat. Și într-o noapte, Alexandru a condus cu o viteză uriașă, Bat, pe un drum de noapte. A ieșit de pe pod, neputând să controleze mașina, și a murit. Tatiana Valerievna a ajuns din nou la spital, de data aceasta cu un infarct. A scăpat cu greu. Și în această femeie palidă, epuizată, slăbită, era greu de recunoscut fosta afaceristă plină de sănătate. Într-o zi, plimbându-se pe coridorul spitalului, a văzut-o pe fosta sa noră, Svelana. Aceasta venise cu un băiețel mic în brațe să viziteze pe cineva. Soacra a înțeles că acesta este nepotul ei. Semăna atât de mult cu fiul ei decedat. Și așa a strâns-o inima, a vrut să se apropie, măcar să-și ceară iertare pentru faptele sale, și tot timpul se uita, întrebându-se dacă o va recunoaște Svelana, dacă se va uita în direcția ei. Svelana, desigur, a recunoscut-o, dar nu și-a întors capul și a plecat. Femeia a început să plângă.
Acestea erau lacrimi întârziate de căință.